Salut, eu sunt Derek, iar tu urmărești Weekly Fix. Sprite prezintă Weekly Fix. Au fost anunțate jocurile gratuite pe care le vor primi abonații PlayStation Plus și Xbox Live Gold în luna iulie. Pentru Xbox avem Assault Android Cactus, no stopping me now. Death Squared, Virtua Fighter 5 Final Showdown și Tom Clancy's Splinter Cell Conviction. În schimb, pentru PlayStation Plus avem ceva mai multe jocuri luna aceasta, printre care Heavy Rain, Absolver, Call of Duty Black Ops 3, Rayman 3 HD, what the? Who turned off the nice music? Deception 4 The Nightmare Princess, Space Overlords și Zero Escape Zero Time Dilemma. You heard me. Shoot me. Huh? Don't worry. Noul update din GTA Online, numit Nightclub, va oferi jucătorilor posibilitatea de a-și deschide un club de noapte. Bineînțeles, update-ul va sosi și cu trofee exclusive. State of Decay 2 a depășit 3 milioane de jucători și sărbătorește cu un DLC pack numit Independence, care este acum disponibil pe PC și Xbox One. Pack-ul costă $5 și include noi arme, vehicule și artificii. Pe lângă asta, Undead Labs are în plan update-ul 2.0, care va adăuga 20 de misiuni noi. Microsoft mai pregătește încă un DLC numit Daybreak, care va fi lansat în septembrie. Acesta va avea un mod în care va trebui să înfrunți valuri de zombie. Dwayne The Rock Johnson a publicat pe Instagram un clip în care anunță că sequelul pentru Jumanji, Welcome to the Jungle, va fi lansat în cinematografe pe 13 decembrie 2019. Sequelul reboot-ului Jumanji și cel de-al treilea al francizei va debuta în aceeași lună cu Star Wars episodul 9, dar Jumanji va avea o săptămână de respiro pentru că episodul 9 se va lansa pe 20 decembrie. Este posibil ca Microsoft să aibă în dezvoltare un nou HoloLens cu un field of view îmbunătățit care va fi lansat anul viitor. TechRadar dezvăluie că data probabilă de lansare ar putea fi cândva la începutul anului viitor, iar proiectul poartă numele de cod Sydney. Dar să nu ne facem speranțe degeaba, pentru că Microsoft deja a anunțat că nu are în plan să aducă suport pentru VR sau HoloLens pentru Xbox. Showtime a anunțat că se va ocupa de adaptarea live-action a francizei Xbox Halo. Primul sezon al serii va avea 10 episoade, a câte o oră, și va intra în producție la începutul lui 2019. Serialul se va inspira din povestea jocului, însă rămâne de văzut dacă se va ridica la același nivel. Eroul cu numărul 28 din Overwatch este Wrecking Ball. Acesta este un mech, precum Diva, care este pilotat de către un hamster pe nume Hammond. Wrecking Ball este acum disponibil pe serverul public de test region din Overwatch, dacă vrei să-l testezi înainte să apară pe serverul oficial. Așteptarea a luat sfârșit pentru că racheta de lângă Snobby Shores din Fortnite a decolat. Jucătorii și-au lăsat armele pentru câteva secunde pentru a fi martori la acest eveniment live. Racheta s-a dezmembrat în aer și a urmat o serie de evenimente greu de descris. Câteva portaluri s-au deschis pe cer care prevestesc ce urmează să apară în joc. Abia pe 12 iulie, atunci când noul sezon din Fortnite începe, vom afla ce se va întâmpla de fapt. Voi ce credeți? Vine extraterestrii? Săptămâna asta, la pe scurt, avem trailere pentru The Sims 4 Cats and Dogs, Fossil Hunters pentru Nintendo Switch, Firewall Zero Hour pentru PlayStation VR, right, they're breaching. Moving in. I got gunfire. Another drill. Reach the firewall via access point to reveal the laptop coordinates and get me in the back door for the hack. Warface. The governments are rotten to the core. Corporations run amok, unchecked.
The world is their playground. Guys like Blackwood are having a ball. Inhuman experiments, industrial sabotage, arms trade, drug trafficking. But any action causes a reaction. Și Generation Zero. Ca de obicei, le găsești în întregime pe site-ul IGN România sau în descrierea emisiunii pe YouTube. Aici se încheie fixul de săptămâna asta. Lasă-ne un comentariu și nu uita să apeși pe butonul de subscribe ca să nu ratezi următoarele episoade. Salut! Sprite v-a prezentat Weekly Fix.